Proiectul Fading Borders pune la oaltă două proiecte independente care studiază problema migrației din România după anii 90, respectiv situația orașelor care trec printr-o transformare. Întrebarea temă a celei de-a 17-a ediție a Bienalei de Arhitectură de la Veneția este cum vom trăi împreună. Răspunzând direct acestei întrebări, pavilionul României se va intitula Fading Borders și aduce în discuție tema migrației asupra mediului construit existent, pe de o parte, dar și asupra modului de a ne imagina viitoare dezvoltări ale orașelor sau modalități în care arhitectura poate să fie mai flexibilă în ceea ce privește noi evoluții sociale. Fading Borders documentează realitatea dramatică a migrației populației noastre din două perspective fundamentale. Una este proiectul Plecat al lui Teleleu, care vorbește despre cum comunitățile de imigranți români trebuie să interacționeze cu cele din locurile în care merg. Proiectul Plecat e unul dintre cele mai complexe la care am lucrat vreodată, prin amploarea lui și prin caracterul lui personal, pentru că toate poveștile pe care noi le documentăm sunt istoria noastră recentă, sunt lucrurile care ni s-au întâmplat nouă românilor. La Bienală o să fie prezentate câteva povești ale comunității și câteva portrete individuale ale românilor pe care noi i-am întâlnit în călătoria noastră. Toate aceste povești nu sunt numai despre românii plecați, ci sunt și despre noi, pentru că noi am rămas într-o legătură permanentă cu acești români care, unii dintre ei sunt sezonieri și vin, pleacă, merg în alte țări atunci când Spania nu mai merge, pe unii am întâlnit în Germania. Cea de-a doua este Shrinking Cities în România, care vorbește despre procesul de abandonare al localităților de acasă. Proiectul Shrinking Cities în România, orașe românești în declin, a început în anul 2009, deci acum un pic mai mult de 10 ani. A început cu o cercetare care s-a desfășurat de-a lungul mai multor ani, care a urmărit cum se reflectă în țesutul urban marile transformări economice și demografice cu care se confruntă orașele românești încă din 1989. Orașele țării au pierdut în medie 20%, 30%, unele dintre ele au pierdut chiar jumătate dintre locuitori. În contextul actual, criza cu care ne-am confruntat în anul 2020 nu face decât să scoată în evidență toate viciile, dar și oportunitățile care provoacă domeniul arhitecturii și al urbanismului cu care operăm în aceste orașe în contracție. Ceea ce vrea să facă expoziția de la Veneția este, în primul rând, să demonteze niște prejudecăți, să prezinte o situație care poate părea un sfârșit. De fapt, ea vrea să arate că situația în care ne aflăm prezintă un nou început asupra domeniilor arhitecturii și urbanismului. Deși abordările sunt foarte diferite în esență, ele se completează reciproc și conturează foarte bine fenomenul pe care Fading Borders îl reprezintă. Răspunsul la întrebarea temă a Bienalei de Arhitectură 2020, acum 2021, cum vom trăi împreună, e clar că s-a schimbat. Această întrebare pare chiar cumva premonitorie și cu siguranță că va fi un prilej extraordinar de discuții foarte interesante între toți participanții din partea diverselor țări la Bienală la anul. Migrația ca fenomen social și cultural, tema pe care am propus-o pentru Bienală, pentru Pavilionul României, rămâne un fenomen care va modela în continuare, cu siguranță, orașe și comunități. Să înțelegem și să acceptăm că lucrurile nu vor mai fi la fel. Proiectul nostru se adaptează acestei noi perioade constant și se va adapta până la lansarea Bienalei, în sensul în care echipa Teleleu urmărește ce se întâmplă cu românii care trăiesc în continuare în Spania zilele astea. Pe de altă parte, echipa Idei la Gram urmărește lucrurile care s-ar putea modifica în noi politici publice privind orașele în contracție, care sunt cea de-a doua parte a expoziției noastre.